Imaginația, adesea asociată cu creația artistică sau visatul cu ochii deschiși, este mai mult decât atât. Este un instrument puternic care modelează nu numai creațiile artistice, ci și imaginea noastră de sine și implicit realitatea pe care o experimentăm în viață. Imaginea noastră de sine este sculptată în mare măsură de povestea pe care ne-o spunem despre noi înșine. Imaginația noastră este arhitectul acestei povești interne, influențând modul în care vedem și interpretăm lumea din jurul nostru. Fiecare proces mental imaginativ contribuie la conturarea perspectivei noastre unice asupra vieții. Procesele mentale imaginative sunt cheia pentru a ne contura o perspectivă unică în viață. Prin intermediul imaginației ne putem depăși limitele autoimpuse și ne putem descoperi potențialul nelimitat. Interpretările noastre despre lume și povestea internă pe care ne-o spunem pot crea sau distruge bariere mentale. Suntem ceea ce gândim este un principiu puternic exprimat de James Allen, scriitor și filozof care s-a remarcat prin diverse lucrări motivaționale. Povestea pe care ne-o spunem despre noi înșine și interpretările noastre determină traiectoria noastră în viață. Spre exemplu, dacă ne vedem în lumina succesului, a fericirii și a posibilităților infinite, deschidem inevitabil ușa către acele experiențe. Pentru a obține rezultate pozitive cu ajutorul imaginației, trebuie să facem curat în subconștient. Controlând mintea subconștientă și preluând controlul asupra gândurilor și tiparelor automate, putem evita traiectoriile înguste și deschidem ușa unor posibilități personale noi. Omul este ceea ce gândește. Prin rescrierea acestui dialog intern, putem elimina barierele iluzorice și ne putem extinde potențialul. Imaginația devine instrumentul prin care transformăm visurile în realitate. Fiecare circumstanță din viața noastră este o oglindă a sistemului nostru de credințe. Orice situație reflectă armonie sau dezacord în funcție de ceea ce credem. Omule, așa cum gândești, așa ești, afirmă James Allen. Imaginația modelează gândurile noastre, iar acestea, la rândul lor, modelează realitatea. Gândirea orientată spre lipsuri și sărăcie este ca un voal care acoperă acel potențial neexplorat al imaginației noastre. Această perspectivă, adesea înrădăcinată în teamă, în îndoială și în sentimente de insecuritate, acționează ca un filtru întunecat prin care privim lumea, percepând ziduri acolo unde de fapt ar trebui să vedem ferestre deschise spre posibilități infinite. Imaginația se află în centrul acestei transformări. Gândirea limitată, bazată pe ceea ce ne lipsește, înăbușă creativitatea și blochează astfel viziunea noastră asupra potențialului delimitat. Persistând pe gândirea bazată pe lipsuri, intrăm într-un cerc vicios al dialogului interior negativ. Acest dialog devine o proiecție puternică, atrăgând inevitabil în lumea exterioară experiențe care sunt în concordanță cu imaginea creată cu ajutorul puterii imaginației. Charles Hanold, autorul celebrului volum Sistemul Maestrului, menționează că lumea exterioară este o reflecție a lumii interioare. Astfel, gândurile noastre împământate în imaginație moderează o realitate personală. O gândire bazată pe lipsuri și sărăcie va atrage inevitabil experiențe care reflectă această stare de lipsă și de sărăcie. Tranziția de la gândirea bazată pe sărăcie la cea bazată pe abundență și posibilități multiple este un proces care se bazează pe introspecție și pe un efort susținut. Este un exercițiu constant de a recunoaște și de a schimba tiparele limitative ale gândirii noastre. Puterea imaginației este esențială în acest proces. Imaginația este motorul care materializează lucrurile în viața noastră.
Scopurile și aspirațiile noastre sunt definite de imaginație. Ele își au rădăcinile într-o proiecție, o imagine mentală care caută să se materializeze, să se concretizeze cumva. Schimbând setul nostru de credințe și valori pentru a fi bazate pe abundență, vom transforma realitatea personală și vom începe să reflectăm și să atingem, să atragem acea abundență în viața noastră. Imaginația devine forța creatoare care modelează lumea din jur. Puterea imaginației este cheia care deschide ușa către o realitate plină de posibilități. A trece de la gândirea bazată pe sărăcie la cea bazată pe abundență este o călătorie a conștiinței care aduce transformare profundă și îmbogățire personală. Este un salt, o evoluție de la a vedea ziduri la a contempla ferestrele deschise către acel univers vast al posibilităților. Este esențial să înțelegem că imaginația este o unealtă puternică, dar ea trebuie susținută de un set realist de acțiuni. Schimbarea tiparelor mentale prin puterea imaginației necesită un efort continuu și consecvent în lumea reală. Astfel, nu trebuie să vedem imaginația ca pe o soluție magică, ci mai degrabă ca pe un ghid care ne luminează calea către schimbarea personală. În încheiere, este important să subliniem că visatul cu ochii deschiși și imaginația nu pot schimba realitatea precum niște baghete magice. Ele reprezintă instrumente puternice care, doar în armonie cu acțiuni realiste, deschid noi orizonturi și creează oportunități. Mulțumesc că m-ai urmărit! Pe data viitoare! Dacă ți-a plăcut acest material sau nu, te rog să îi acorzi un like sau un dislike. De asemenea, dacă vrei să împarți ideile și viziunea ta cu ceilalți, simte-te liber să plasezi un comentariu despre acest material. Pentru acces simplu la conținut similar, te rog să te abonezi la acest canal și să activezi clopoțelul pentru notificări.